Bine ați venit, dragilor, din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 27 aprilie până pe 3 mai. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin intermediul comentariilor frumoase, prin gesturile de apreciere și, desigur, prin gândurile bune care vin din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Desigur, și cei care sunteți pentru prima dată aici, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi veți rezona sau pur și simplu vă va plăcea această modalitate a mea de a face lecturi, nu ezitați, abonați-vă și desigur susțineți acest canal cu un simplu like. Oricum eu vă mulțumesc anticipat pentru aceste lucruri. Și acum, haideți să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor din Scorpion. Niște energii interesante. Haideți să o luăm cu începutul, dragii mei. Avem altarul. Pe partea asta, începem cu partea profesională, să vedem cum se prezintă lucrurile. Și pe partea profesională, altarul îmi vorbește de o organizare mult mai bună în ceea ce privește munca, în ceea ce privește situațiile legate de profesie, de cariera voastră. Sunteți mult mai atenți la detalii. Nu vă mai scapă nimic. E posibil chiar unii dintre voi să puneți anumite limite, să învățați anumite lecții. Sunteți mult mai ambițioși. Poate reușiți să vă învingeți anumite temeri legate de situații care într-o mai mică sau mai mare măsură au legătură cu munca sau cu cariera voastră profesională. Toate aceste lucruri vă face să dați rezultate, să aveți rezultate stabile și în același timp să vă construiți un sistem profesional mult mai bun. Eu spune că poate unii dintre voi veți căuta în anumite situații, nu știu, cu care vă puteți voi confrunta la locul de muncă, să căutați și partea pozitivă, să nu mai vedeți totul așa de negru. Ceea ce faceți voi acum va avea cum să spun eu, vă poate aduce un rezultat pe termen lung. Și cu precădere, cu atât mai mult dacă unii dintre voi aveți un ascendent în Fecioară. Pe partea banilor. Aici, dragilor, trebuie să vă zic că este una dintre cele mai bune poziții. De ce? Pentru că arată câștiguri. Arată câștiguri sau venituri stabile. Orică faceți voi, nu știu, vreo investiție bună, orică materializați ceva concret, un plan, un proiect, apare o creștere care, chiar dacă, cum să spun eu, apare ceva stabil, este lent, dar este pe termen lung. Este ceva sigur. Totuși, trebuie să o spun,
pentru că avem berbec, avem taur. Aveți grijă totuși la cheltuieli pe, să zicem, ceea ce denumește acum fiecare ca fiind ceva de lux. Este într-adevăr o carte foarte bună pentru stabilitate financiară, dar păstrați-vă totuși un anumit echilibru. Da? Cheltuieli pentru confort, pentru lux, care să fie cât mai echilibrate, nu exagerate. Partea sentimentală vine cu o mărturisire. Știu dacă zodia Capricorn vă spune ceva, dar există niște discuții foarte sincere, foarte mature în relația voastră în această perioadă, în care se vor clarifica foarte mult anumite sentimente, ce simți tu, ce simt eu, da? În relația voastră, în cuplul vostru. Totodată se pot stabili și anumite reguli în relație. Este o comunicare responsabilă. Se vor face anumite mărturisiri, se vor recunoaște anumite lucruri care nu vor face altceva decât să aducă mult mai multă transparență în relația voastră și cumva să lase, să alunge, ca să spun așa, orice fel de îndoială. Cei care sunteți singurei, voi, dragii mei, simțiți o atracție pentru o anumită persoană, nu știu dacă zodia berbec are vreo legătură, dar simțiți că parcă vă dă aripi, ca să zic așa. Este cineva puternic, o persoană puternică sau activă, da? Și e posibil ca și voi, mai ales dacă aveți și vreun lună Venus sau chiar ascendentul în berbec, să o puneți în fața lor unei decizii foarte rapide. Da sau nu. Chiar dacă există atracție din partea voastră, totuși există și o lipsă de toleranță. Nu vă plac jocurile emoționale. Da? Există o anumită limită. Așa cum bine am spus și cu acest Saturn. Dar voi vă simțiți cumva atrași de o anumită persoană și ideea asta cu acum spui, ori e albă, ori e neagră. Adică nu vă place, cel puțin nu în perioada asta, să pierdeți timpul cu tot felul de jocuri, joculețe. Aveți nevoie de claritate. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Scorpion în perioada 27 aprilie, 3 mai. Să vedem. Voi pregăti în perioada imediat următoare, sper cât de curând, în măsura în care îmi permite timpul, și lecturile generale pentru luna mai, care să știți că va fi o lună, pe măsură ce avansăm către jumătatea anului, să știți că lucrurile, energiile devin foarte intense. Și o să vedeți. Dar noi revenim la lectura noastră și haideți să revenim. Partea asta profesională, așa cum bine am văzut și cu treiul ăsta de bâte, e posibil să primiți o veste, e posibil să fiți în așteptarea unei vești. Acest trei de bâte îmi vorbește de un proiect pe care voi deja l-ați început și care parcă începe să-și aducă rezultate vizibile. Acum, nu știu, că e vorba de ceva online, că e vorba de orice altceva legat de cariera profesională, îți dai seama, realizezi că funcționează și că e posibil să fie nevoie și de mici ajustări pentru a putea merge mai departe.
pot să apară noi colaborări, noi parteneriate care să te ajute să crești, să te extinzi. Iar această energie am văzut-o deja, în care tu te organizezi profesional, în care tu ești atent la detalii, te structurezi mult mai bine și asta îți aduce o eficiență maximă, asta îți aduce rezultate stabile. Pe partea bănuților am văzut și aici apare o creștere, dar cu 7 de spade, foarte interesant aici. Acești 7 de spade, să știți că în cazul vostru îmi vorbește de anumite riscuri ascunse. Riscuri ascunse la o anumită investiție, la care voi trebuie să fiți atenți. Pentru că dacă nu sunteți atenți, puteți pierde o anumită sumă de bani, care tocmai posibil să vă intre. Există riscul unei înșelăciuni sau a unor cheltuieli neașteptate sau din cauza unei lipse de transparență financiară să apară posibile pierderi. Acum, putem vorbi de asemenea și de cineva care încearcă să profite de voi și de banii voștri sau cineva care încearcă să vă păcălească, să vă promită ceva financiar, bani sau, nu știu, ceva de valoare, da? Care nu este ceea ce pare a fi. Tocmai de aceea, această carte nu vine numai cu vești negative, vine și cu avertizări și aceste avertizări spun în felul următor, că trebuie să fiți buni strategi, să nu alegeți riscant fără să aveți toate datele problemei, să arătați acea tactică, să fiți, cum să spun eu, o strategie inteligentă, în așa fel încât să fiți atenți și să vă dați seama că nu tot ceea ce este strălucitor este și real. Acum, asta nu înseamnă că trebuie să gândiți numai negativ, da? Pentru că atâta timp cât vă folosiți inteligența, vă folosiți discernământul pentru a evita problemele, chiar puteți lua decizii corecte. Dar eu mi-am făcut datoria să vă spun cam care este energia, unde trebuie să fiți voi atenți. Pe partea asta a dragostei, acest as de monede, am vorbit de dialog. Să știți că comunicarea dintre voi în această săptămână este una foarte, foarte importantă. De ce? Pentru că deschide efectiv un nou drum. Un nou drum în relația voastră, dacă ați avut ceva de clarificat, dacă ați traversat perioade tensionate sau perioade de neclaritate, nu știi exact ce să crezi, cum să crezi, toate acest dialog sincer, transparent, pentru voi e ca o poartă care se deschide și care vă aduce stabilitate, siguranță în relație. Vă poate ajuta chiar să începeți ceva, un proiect comun. Nu știu, să vă gândiți, uite, hai să facem o economie, nu știu, să ne luăm o casă sau să luăm o mașină sau, nu știu, să faceți o achiziție sau pur și simplu să faceți planuri pe termen lung. Pentru că relația se va simți mult mai sigură și mult mai predictibilă și cu un sprijin reciproc. Ceea ce eu zic că este esențial când vorbim de cupluri. Și cum să nu avem și arcanul vostru, moartea, care nu reprezintă o moarte fizică, ci reprezintă transformare, dar și finalizare. Să știți că voi sunteți foarte categorici, chiar dacă există atracție, vă manifestați, iese caracterul ăla de scorpion din voi. De ce? Pentru că chiar dacă simțiți o atracție foarte puternică vis-a-vis de o persoană, în momentul în care trebuie să luați
o decizie rapidă de da sau nu, lipsa asta a toleranței și faptul că nu vă plac jocurile prea lungi sau nu vă place ca cineva să se joace cu voi, mai bine zis, din punct de vedere emoțional, nu va face altceva decât să, într-un fel sau altul, parcă să vă ajute să vă eliberați de ceva din trecut. E un paradox aici, pentru că mai degrabă aș spune că voi sunteți atrași poate de cineva din trecutul vostru cu care ați mai avut o relație. Posibil să fie și acest lucru. Și sunteți în faza în care, știi ce, acum spui, mai mergem, nu mai mergem, nu, azi e bine, mâine nu e bine, sau hai să ne împăcăm, dar de fapt stai că nu ne împăcăm, adică să se joace cu sentimentele voastre. Și veți fi foarte categorici. Mie, arcanul major, Martea, arcanul vostru, de fapt, îmi vorbește de o perioadă de eliberare, de o renunțare la ceva care încă se pare că vă influențează în prezent și dar pe de altă parte îți dai seama că poți începe un nou capitol emoțional cu o altă perspectivă, cu o altă persoană poate, da? Sau îți schimbi efectiv modul de a vedea viitoarele relații. Poate ieși dintr-un anumit blocaj în care te-ai cufundat în amintiri, în resentimente și poate ai evitat o perioadă de timp, ai evitat relațiile noi, tocmai din cauza acestei experiențe din trecut, dar care, într-un fel sau altul, prin faptul că deveniți categorici, ori e albă, ori e neagră, chiar vă poate ajuta să puneți final acestui zbucium permanent, chiar dacă voi vă simțiți atrași, mare atenție, intim, da? Pasional sunteți atrași de această persoană, dar e cineva care practic se cam joacă cu sentimentele și emoțiile voastre. Surpriza pentru voi, dragilor, în această săptămână este un 2 de monede. Un 2 de monede care îmi vorbește de echilibru, în special pe parte financiară, în primă fază. Dar, de asemenea, îmi vorbește și de parteneriate, colaborări. Pot apărea situații în care voi trebuie să alegeți între două opțiuni, legate poate de muncă sau, nu știu, să alegeți între două variante pe care trebuie să le analizați foarte bine, legate de bani. Da? Am văzut și acest lucru. Deci surpriza săptămânii pentru voi este menținerea unui echilibru. Unui echilibru. Și să știți că e posibil pentru cei singuri să fie o alegere între vechi și nou. Între ce vă macină, e posibil aici să fie chiar două energii. Acum, voi adaptați. Pentru cine încă simțiți ceva sau decât atracție, pentru că este totuși, cam asta este surpriza. Iar la voi se verifică foarte mult. Și o vedem și pe Artemisa. Este ceva care va trage trupește, cineva care va trage trupește, dar pe de altă parte se cam joacă cu sufletul și inima voastră. Pe de altă parte avem ceva nou și să știți că, nu știu, tind să cred că veți alege ce este nou și veți încheia cu partea asta a trecutului care v-a tot dat peste cap în ultima perioadă.
Haideți să vedem și care e mesajul vostru important pentru această perioadă și avem neîncrederea. Credința în tine poate reconstrui încrederea în ceilalți. Și aici avem îndoială, neîncredere și suspiciune. Acum este bine știut, în general, zodia Scorpion este zodia care odată ce intuitiv simte ceva, că ceva nu este în regulă, începe acea teoria conspirației, da? Totuși, sunteți într-o perioadă, pentru că este un mesaj săptămânal, general, în care ar trebui să aveți, poate, mai multă încredere în voi, în ceea ce, nu doar în intuiția voastră, ci și în instinctul vostru, pentru că totuși sunt două lucruri diferite. Să aveți încredere în și credință până la urmă că lucrurile n-au cum să meargă rău până la nesfârșit, pentru că odată cu recuperarea acestei credințe în voi în primul și în primul rând, și în faptul că sunteți în stare să luați decizii bune, să analizați lucrurile așa cum trebuie, asta va reconstrui încrederea în ceilalți. Și atunci, probabil că știți cum e, că în momentul în care suntem neîncrezători, poate nu e vorba neapărat de o încredere în cineva, neapărat, poate e vorba de neîncredere în voi, în gândul că nu sunteți capabili poate să faceți niște lucruri sau că sunt prea grele sau prea dure de dus. Și în cazul acesta, asta sădește în sufletul fiecăruia până la urmă, cu atât mai mult în sufletul vostru, ca și energia Scorpionului, suspiciunea, neîncrederea, îndoiala. Dar nu mai permiteți acestor lucruri să vă afecteze și credința asta în voi, că până la urmă veți răzbi, veți putea trece peste tot. Asta reclădește de fapt și încrederea în ceilalți. Se spune despre Scorpioni că odată ce ai înșelat încrederea, e foarte greu să o recuperezi. Dar aici eu trebuie să vin cu un mic artificiu, cu o mică clauză contractuală, să-i spunem așa. Unui Scorpion, ca să-i recâștigi încrederea, trebuie să-i o dovedești cu vârf și îndesat. Dar asta nu înseamnă că nu este imposibil. Și dacă cineva poate își dă silința, într-adevăr, și voi simțiți acest lucru, atunci lucrul ăsta poate să facă Scorpionul să-și recapete încrederea în ceilalți. Și de-al minter să vă reclădiți încrederea în voi înși vă. Cred că asta este de fapt cel mai important. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi pentru această săptămână, pentru acest final de aprilie și început de mai. Vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături și desigur până la următoarea noastră reîntâlnire, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și să lăsați ca iubirea, credința, pacea și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.